Ați lansat, domnule Predoiu, de curând, așa numitul guvern din umbră sau guvern alternativă. Dumneavoastră, în poziția de candidat la funcția de premier sau premier al cabinetului din umbră. Dar am o nelămurire. Sunteți candidat la funcția de premier sau candidat la funcția de președinte în 2014 din partea PDL? Că nu mai înțeleg. Și o să vă spun de ce nu mai înțeleg. PDL nu și-a desemnat candidatul la prezidențiale. Dar are unul la funcția de premier. PDL are un guvern alternativă care este un instrument de opoziție potrivit statutului, potrivit propriilor reglementări și cred că este lăudabil acest efort. În ceea ce privește candidatura la prezidențiale, urmează o competiție internă în partid care se va finaliza în jurul datei de 15 decembrie. Dumneavoastră veți candida la competiția asta internă? Nu am luat o astfel de opțiune. Și am spus că nici nu iau în calcul astfel de opțiune până când nu o să înțeleg mai bine partidul, până când o să vizitez toate filialele, până când o să văd ce vrea partidul legat de aceste alegeri, până când o să-mi lămuresc propriile opțiuni pe termen scurt, pentru că deja este un termen scurt, candidatul la prezidențiale, mediu și lung. 3 luni mai aveți să vă decideți. Repet, este vorba de o competiție deschisă tuturor membrilor PDL care îndeplinesc anumite condiții, evident. Președintele Traian Băsescu declara într-un interviu pentru România Liberă publicat prin iulie, cred că el, adică dumneavoastră, vizează alegerile prezidențiale din 2014. Președintele PDL la rândul său, Vasile Blaga, pe 17 august, despre potențialul candidat, citez, unul dintre numele spre care ne orientăm este Cătălin Predoiu. Dumneavoastră, vă gândiți? Că văd că se gândesc alții. Da, eu mă gândesc să îmi continui brandul, dacă vreți, construit la Ministerul Justiției și anume să vorbesc mai puțin și să fac ce pot să fac în politică. Nu, haideți să stai un răspuns politic. Eu v-am întrebat direct, exact. Iată, doi oameni importanți din țara asta, Traian Băsescu, șeful dumneavoastră prieten de partid, Vasile Blaga, se uită la dumneavoastră și spun, domnule, vedem un potențial candidat. Dumneavoastră vă vedeți sau nu? Că până un alta nu v-a întrebat nimeni. E important să vadă partidul că poți să performezi pentru mine, în primul rând. Și răspunsul va atârna mult într-o eventuală decizie. Dar nu am venit în PDL pentru această candidatură, am venit în PDL pentru că, înainte de a intra în politică, m-am lămurit că trebuie făcut ceva. Trebuie ca generația noastră să își asume îmbunătățirea, reformarea politicii noastre. E poate o vorbă de politician, dar eu cred că asta este, dacă vreți, provocarea adevărată, să reformezi sistemul politic. Am mai spus-o, un președinte fără un sistem politic care să fie reformator la rândul lui, care să fie aliniat unor standarde de integritate, de moralitate, de profesionalism, poate face mare stați lucru. Așa, până să reformăm deci, ceea ce cred politic, eu că este mai important, odabilă, eu cred că trebuie pornit în PDL și acest guvern alternativă este o bună ocazie de a porni în PDL o refacere în profunzime a modului de a face politică. Și dacă acest lucru se întâmplă și în alte partide, atât mai bine. Dar ceea ce ne preocupă acum și ceea ce mă preocupă este ca fiecare pas pe care îl fac să fie un succes. Nu dați semnale contradictorii? Acum lumea vă percepe ca un potențial premier. Poate vreau peste să dau două luni anunțați că veți candida la președinție. Lumea nu mai vreau să dau un semnal foarte... Vreau să dau un semnal... Da, pentru că... sau nu înțeleg cei care se raportează doar la funcții. Semnalul meu este foarte clar. Vreau să fac. Vreau să realizez obiective concrete în politică. Mi-am asumat acest guvern, l-am alcătuit, îl punem în mișcare, în scurt timp se va vedea și cum va funcționa. Ceea ce mă preocupă și mesajul meu principal este că oriunde merg, să las în urmă lucruri încheiate sau măcar pornite, așa cum am făcut și la Ministerul Justiției. Asta e semnalul pe care îl vreau. Eu doresc e frumos de acoperit de parte. Răspunsuri cât mai clare de la politicieni, da, care au această foarte... artă pe care o stăvim și dumneavoastră de a ocoli răspunsul. Nu l-am ocolit, v-am spus din capul locului. Candidatura la funcția de președinte? Am spus că în acest moment nu am luat astfel de decizie. Okay. Este un răspuns, cred că, destul de limpede. Ceea ce înseamnă că vă interesează, dar nu v-am am luat încă o decizie. Am înțeles. Tot e ceva, un pas important înainte să spuneți că mă interesează, dar n-am luat încă o decizie, nu? Asta înțeleg. Da, mă rog, puteți să înțelegeți acest lucru, dar ceea ce e esențial să înțelegeți este că ceea ce mă preocupă este să fac fiecare pas
bine, să realizez lucrurile în urmă și să las un proiect care este pornit sau finalizat. Apropo.